Ciao! Tocmai a fost votată destinația anului 2025 în România și am găsit informații foarte faine și utile pe site-ul celor care au organizat această tragere la sorți cu destinația anului 2025 la noi în țară. Dacă mă urmărești până la capăt, o să afli care este destinația anului 2025 în România, dar și care sunt categoriile și ce premii au fost acordate la ce ai de vizitat la noi în țară. Pentru cei care nu mă cunoaște, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din excursii și din călătorii, dar și informații de genul acesta. Ce mai putem descoperi la noi în țară în anul în care suntem în 2025, pentru că vine vara, vine toamna și avem câteva destinații care chiar merită abordate. Sper să afli lucruri noi dacă mă urmărești până la final. Pentru destinația anului 2025 au fost 6 categorii. Orașe care inspiră, stațiuni balneoclimaterice, tărâmuri fermecate, sate de poveste, distracție și aventură, cultură și educație, că trebuie și din asta, nu? Procesul a fost destul de lung pentru destinația anului 2025, a început undeva în noiembrie. Din noiembrie-decembrie au fost nominalizări, după au fost calificări, după care au fost finaliști, au fost perioade de votare. În 8 aprilie a fost tragerea la sorți. Să le luăm pe rând, să vedem despre ce este vorba. La categoria orașe care inspiră au fost 3 finaliste: Oradea, Sibiu și Brașovul. Anul acesta a câștigat Oradea. Și pot să spun că bine meritat a câștigat. Chiar dacă sunt din Sibiu, trebuie să recunoaște că sunt și alte orașe care prosperă și care se dezvoltă. Și am fost recent în Oradea și am avut o impresie extraordinar de frumoasă asupra orașului. Am făcut o prezentare cu Oradea acum câțiva ani, încă se lucra în centru, încă mai există și la momentul acesta ceva lucrări pe malul Someșului, dar la cum se prezintă merită din plin o vizită. La nivel de infrastructură orașul se prezintă foarte fain, la nivel de turism așteaptă oamenii să-l descopere. Bravo Oradea, meriți din plin acest premiu. Și Sibiu și Brașovul sunt orașe care au tradiție în turism, dar de data asta Oradea a fost peste. La următoarea categorie, stațiuni balneoclimaterice, au fost 3, a câștigat Sovata. Este o stațiune foarte faină, renovată, poți să mergi să te plimbi, pe acolo ai ce face. Pride-ul este aproape, dar ca infrastructură stațiunea este foarte fain pregătită ca să te plimbi în natură și să te bucuri de ce îți oferă o stațiune așa cum ar trebui să fie cam toate de la noi din țară. Pe locul 2 a fost Băile Felix, am făcut o postare recentă din Băile Felix, sau că am terminat lucrările în Felix. Frumoasă legătură între Oradea ca oraș și Băile Felix cu linie directă pe drum din ăla separat de toate satele. Pe locul 3 este Vatra Dornei. Trebuie să recunosc că am fost în Vatra Dornei acum vreo 20 de ani și nu am rămas cu un gust foarte plăcut, dar mi-am pus-o pe listă pentru că nu știu ce înseamnă Vatra Dornei la momentul prezent. Avem categoria tărâmuri fermecate și avem 3 zone de poveste, de tărâmuri fermecate. Delta Dunării, care a luat locul 1, Ținutul Mănăstirilor din Bucovina, este consacrat, deci nu avem ce să mai spunem despre mănăstiri, deci sunt cele mai frumoase zone din țară. Dar pe locul 3 s-a calificat și a primit premiul Colinele Transilvaniei. Am avut prilejul să fiu invitat la un infotrip pe Colinele Transilvaniei. Ne-am petrecut 2 zile și o să revin cu niște materiale super faine și ce ai de făcut în Colinele Transilvaniei. Dacă nu mai sunt cuvinte de adăugat despre Delta Dunării și nici despre mănăstirile din Moldova, pot să spun că Colinele Transilvaniei este o destinație care merită pusă pe lista de dorințe și locurilor de vizitat. La categoria sate de poveste sunt 4 finaliste. A câștigat Remetea din județul Alba. Am făcut postare de la Remetea. Este o zonă foarte frumoasă ca și încadrare, înconjurată de munți, de cetate. Peisajul este deosebit acolo. Satul are farmecul lui. Zona merită abordată din punct de vedere al drumeților și a priveliștilor care se deschid stând în satul ăsta Remetea. Pe locul 2 este satul Mila 23 din Delta Dunării. Am fost de vreo 2 sau 3 ori în Mila 23. Dacă la început nu era absolut nimic acolo ca și turism, 2-3 pensiuni, dar nu era nimic în sat. Pe malul canalului acum sunt terase, sunt localuri, magazine, poți să-ți petreci seara, am avut muzică live, degustare de vinuri, deci un pic mai comercială, dar ai ce face. Pe lângă plimbările de peste zi din Delta, Mila 23 are și viață de seară. Satul Breb din Maramureș, eu personal nu am fost în satul Breb, dar este
pentru mine pus pe lista de vizitat în Maramureș. Și încă un sat pe care îl cunosc foarte bine este satul Biertan. Este cea mai renumită biserică fortificată din județul Sibiu, la Biertan, și satul a luat o amploare extraordinară, mai ales că inclusiv traseul de la Transilvanica trece prin Biertan. La categoria distracție și aventură sunt parcuri de distracție. Nu ne concurăm cu niște parcuri renumite, dar avem și noi câteva destinații. A câștigat din nou parc din Râșnov, Brașov. Pe locul 3 este complexul de la Rinige la Gura Humorului din Suceava și pe locul 4, neașteptat, pentru că este foarte aproape de Sibiu, este casa întoarsă de la Avrig, Brambura Park. Este o casă întoarsă. Pe lângă această casă s-au făcut mai multe chestii acolo de atracție, cu restaurant, unde poți să-ți petreci cumva câteva ore spre o zi cu familia, ca să te bucuri un pic de natură, dar și ceva aventură. La cultură și educație, 3 au fost finaliste. A câștigat Muzeul Satului, muzeul ăsta din Sibiu. Recomand! E frumos pentru că poți să găsești anumite evenimente cu tradiții în perioadele de sezon. Pe locul 2 a fost Castelul Bran, cea mai mare atracție a României sau cea mai vizitată atracție din România. Pe locul 3, Castelul Corvinilor de la Hunedoara. Toate sunt consacrate, nimic nou, cel puțin pentru mine aici. O categorie faină, cea mai bună promovare. Cea mai bună promovare a câștigat Via Transilvanica. Este ceva extraordinar ce au reușit să facă acei oameni. 1400 de kilometri de traseu care descoperă în cele mai frumoase zone ale României și planul este să întindă această Via Transilvanica și pe alte zone istorice ale României. Nu ai cum să o faci toată odată, este imposibil, dar este fain să prinzi câteva bucăți din Via Transilvanica pe anumite regiuni. Avem și noi în nordul județului Sibiu, dar există și pe Alba, există și din Suceava și în sud. Au un site extraordinar de bine pus la punct, cu traseu, cum poți să-l faci, unele cu biciclete, unele pe jos, cum îți place. Orașul Craiova se promovează din ce în ce mai mult și mai bine. Anul trecut se concura foarte tare cu Târgul de Crăciun de la Sibiu. Au spus că e mai frumos ca la Sibiu, nu ne certăm aici. Dar se fac lucruri frumoase acolo și este bine că apar tot mai multe orașe care au ceva de oferit din punct de vedere turistic. Bravo lor! Doamna Olguțan, numai bine! Pe locul 3 la promovare este România Turistică și am deschis site-ul lor de curiozitate și au făcut niște lucruri deosebit de faine. Deschide site-ul la România Atractivă și au foarte multe secțiuni acolo pe care poți să le faci în funcție de ce-ți dorești tu sau de cum te simți tu bine. Au ruta castelelor, ruta curiilor din Transilvania, ruta culelor, rută gastronomică, rută de biserici fortificate, rută de biserici din lemn. Sunt multe categorii, mănăstiri, teritorii care merită luate cumva la pas. Au o secțiune de evenimente unde poți să descoperi pe un calendar ce evenimente organizează ei, ca să poți cumva să te organizezi dacă ai un concediu sau un weekend, să poți să faci ceva organizat de ei. S-au dat și premii speciale. Un premiu special s-a dat la Republica Moldova, destinația lor turistică numărul 1 este complexul de la Cricova. Am fost de 2 ori, recomand, fără nici o reținere. Hotelul anului este Hotelul Malibu din Mamaia. N-am mai fost de mult în Mamaia. Județul anului, județul Sibiu. V-am spus, Colinele Transilvaniei este o combinație între Sibiu și Brașov, chiar cu ceva spre Mureș, și s-au făcut lucruri deosebit de frumoase. Și o să revin cu detalii cum poți să descoperi Colinele Transilvaniei și o să vezi ce înseamnă să mergi fără stres, să iei pulsul și să te bucuri de ce oferă aceste coline ale Transilvaniei. Tot la premiul special a fost și județul Brașov. Am spus combinația între Sibiu și Brașov. Colinele Transilvaniei, lucruri foarte faine s-au făcut în combinație de aceste două județe, de fapt de niște firme care s-au pus la masă și au organizat ceva frumos pentru noi ca turiști. Și marele premiu al anului ca destinație 2025 este Delta Dunării. Am făcut mai multe postări din Delta Dunării, 10 atracții din Delta Dunării, cum am ajuns în Delta Dunării. Este cea mai frumoasă experiența mea ca și all inclusiv, dar nu ca și mâncare, că mergi să te giftuiești, să stai și așa, ci ca organizare, care te preiau, te duc, te plimbă, masă, mâncare, pensiune, baie, toate astea le-am făcut. Le găsești toate pe canalul meu. Foarte multe materiale de aici sunt deja listate de mine. Am și eu 2-3 pe listă. Dacă ai găsit lucruri utile, dă și mie un like. Spune și mie dacă sunt alte destinații pe care le poți împărtăși, le-ai descoperit și le poți împărtăși cu alții. Și dacă iese ceva de aici care ți le-ai pus pe listă și vrei să vizitezi. Îți doresc zile frumoase, numai bine și drumuri faine. Pa!